roată mică de pe spate. E nici de rocă, nu e nici de rocă. A făcut și școți. Zic că intră noi, de la de ea leșin, nu Eric, dacă te dai de ăla. Măi, ăsta stă aici, trebuie să încălzesc. Continuă către verticală, ajunge peste spate. Regresează la 45 de grade. Părăsește verticala. Trage jumătate de oră cu bane. După nou de foarte frumos executat. Coordonare maximă. Care de vedere și de luat despărtare. Și continuă cu încă un lucru. Așa. Din nou, cum vă spuneam și de dimineață, cele 4 aeronave se află la mai puțin de un metru, una asta prețioasă. Astfel se înțeleg din privind în aceste momente, deoarece vorba pe radio consumă energie, iar toată energia și o ridică pentru a face acest foarte frumos lucru, vorba perfectă. Asta a fost blocat în stradă. Acum avem. Da, mă, glumesc cu tine. Foarte bine susținut. Îl vezi unde e sus? Da, da, da. Cel mai performant acest moment, observăm că au făcut din nou încă o jumătate de ochivație. Coordonare foarte eficientă. Apărăște jumătate de ochivație. Susținem că semnătura din clip se va continua de aceasta control palma. Care nu ne vede să aprind aici la revoluția se ridică un balon. Uite-te în spate. Se răsucește, pierde viteza. Avionul de italianul său. Deci ești fericit că ai venit aici. Recâștigă această stabilitate. Avionul de italianul său. Are contrasta, lasă un Felix, sare pe stânga, Ioan Aviatorul și scoată ochiul la gogă. Menționat faptul că această subiectă poate și Trimitem ce ai nevoie și când am timp îți răspund. dar aminte să fie făcută și în viraj. Ne auzim. Sau super teatrul, cum mai place noi să-i spunem. Ia drumul la fond, trage pe verticala și floare unor, foarte frumos. Precum o floare pe celul albastru al celui just, cu o brie sau arcă de toată frumusețea. Bria se transformă o brie plată, recuperează și trage din nou în suprafață în această orizontală. Și dacă nu te mai întâlni partea dreaptă, vă putea observa pe doi dintre cei mai vechi